Cum este posibil ca o țară condusă de un partid comunist să fie în același timp și țara care se ocupă de peste 28% din producția globală și țara unde găsești aproape la orice oră orice îți dorești? Eu nu știu sigur dacă, comparând Shanghaiul de astăzi cu Bucureștiul de astăzi, ar zice că mai degrabă Shanghaiul este comunist. Probabil că ar fi invers. Undeva între 10 și 20 de mall-uri, toate care au undeva între 5 și 9 etaje și fiecare etaj are 10 de magazine. Deci imaginați-vă mii de magazine cu încălțăminte ieftină, îmbrăcăminte ieftină, accesorii ieftine. Pur și simplu noi încercăm să înțelegem mai bine ce înseamnă termenul ăsta, pentru că termenul ăsta, mai ales pentru un român care a trăit în comunism sau care știe despre comunism, are un impact foarte puternic. Dar comunismul nu înseamnă tot timpul același lucru. Chiar și în ziua de astăzi există, cred că, 5 țări comuniste. Since 1977. Cinde. Cinde. Chestia asta se numește, am înțeles, Chinglish. E o engleză pe care... Poți să scoți undeva la 70, poate chiar 60% din oferta inițială, ca preț final. Neapărat să mergeți într-o zonă economică specială, cum este Shanghaiul sau Shenzhenul, pentru că acolo este complet diferit față de restul Chinei. Probabil că așa este, noi nu știm sigur asta, pentru că noi am stat doar într-o zonă economică specială până acum, în Shanghai. Piețele de îmbrăcăminte din China, care mai odinioară erau în plină expansiune, în ziua de astăzi se confruntă cu o scădere semnificativă a vânzărilor și această scădere se bazează pe... Bună ziua și bine ați revenit la un nou material ordinar extraordinar. După cum ați văzut și în titlu, în vlogul de astăzi ne-am propus să înțelegem mai bine cum este posibil ca o țară condusă de un partid comunist să fie în același timp și țara care se ocupă de peste 28% din producția globală și țara unde găsești aproape la orice oră orice îți dorești. Noi am avut foarte multe reacții de la prieteni și în comentarii pe YouTube. Reacții la cuvântul comunist, la regimul comunism actual din China. Și o să încercăm să înțelegem puțin diferența dintre comunismul din România, pe care noi nu l-am prins, într-adevăr, și comunismul actual din China, pe care îl experimentăm poate 1%, pentru că locuim în Shanghai, nu suntem chinezi, suntem nici turiști, dar nici localnici. Și așa că o să încercăm pe cât putem noi să facem o mică comparație, să înțelegem de ce, din punctul nostru de vedere, poate sistemele sunt destul de diferite și poate comunismul actual din China nu este ce ne-am imaginat noi și ce știm noi din poveștile de la părinți sau de la alții care au trăit în regimul comunist din România. Într-o notă puțin mai amuzantă, pentru că nu o să fie chiar așa un vlog serios, stați aproape pentru că urmează super vlog și când ai zis că nu suntem nici turniști, nici local, nici vreau să zic că suntem, nu suntem nici ca nici măgar. Deci stați aproape, super vlog. Țineți aproape. Pentru asta am venit la Chipu Road sau Chipu Market, care este cea mai mare piață angro din Shanghai. Aici sunt peste, nu știu, cred peste 10 mall-uri, undeva între 10 și 20 de mall-uri, toate care au undeva între 5 și 9 etaje și fiecare etaj are 10 de magazine. Deci imaginați-vă mii de magazine cu încălțăminte ieftină, îmbrăcăminte ieftină, accesorii ieftine. Și să știți că prețul, chiar dacă este o piață angro, prețul este negociabil și dacă ești expert în această artă, noi suntem antrenați în Istanbul, deci noi credem că ne priceme, poți să scoți undeva la 70, poate chiar 60% din oferta inițială, ca preț final. O să intrăm imediat în piață ca să vedeți despre ce este vorba și o să începem ușor, ușor, ușor să dezbatem ideea asta a consumerismului în China și paralela pe care vrem să o tragem cu regimul politic din China. Știm că nu o să putem să înțelegem sau să explicăm cuiva macroeconomia sau sistemul politic al unei țări umblând prin mall-uri, dar pentru noi, ca oameni de rând, care am aterizat pentru prima dată în Shanghai și ne-am lovit de aceste mall-uri pline de haine și de tot felul de lucruri, nu am putut să nu fim fascinați, să nu facem o legătură cu poveștile pe care le auzeam în copilărie sau mai târziu despre România comunistă, în care magazinele erau goale, nu existau magazine, nu se găsea marfă, nu erau produse.
Așa că pentru noi care încercăm să înțelegem lucrurile de la fața locului și pur și simplu să luăm pulsul orașului plimbându-ne prin el, e un mod bun de a vedea cam ce se găsește pe aici, ce obicei au oamenii, ce fel de cumpărături fac și așa mai departe. Și e și un exercițiu în a-ți imagina dacă o persoană sau dacă, să zicem, un extraterestru ar aterriza mâine în București sau în Shanghai și apoi ai putea să stai cu el de vorbă și să-l întrebi care dintre cele două orașe crede el că face parte dintr-o țară care e condusă de un partid comunist. Eu nu știu sigur dacă, comparând Shanghaiul de astăzi cu Bucureștiul de astăzi, ar zice că mai degrabă Shanghaiul este comunist. Probabil că ar fi invers. Ca să vă faceți o idee cam cât de multe magazine sunt, acum ne aflăm într-un astfel de mall și suntem la parterul mall-ului. Sunt foarte multe culoare, așa, iar spațiile comerciale nu cred că au mai mult de 10 metri pătrați, sunt unele mai mari, unele puțin mai micuțe, dar sunt foarte, foarte multe și marfa chiar se schimbă. Sunt niște similarități, dar nu știm exact noi dacă ei sunt, adică dacă ei iau marfa de la producători mai mari și o vând separat, dar, sau dacă sunt pur și simplu producători în sine. Dar, cum am spus și în introducere, chiar dacă este o piață în gro, majoritatea oamenilor pe care vedeți acum aici au venit ca să cumpere la bucată și acest lucru este și reflectat de faptul că foarte multe standuri au expuse așa la culoarul principal câteva produse și prețul este la bucată, prețul afișat este la bucată. În schimb, și acela poate fi negociat și de cele mai multe ori, cu siguranță, dacă e mai multe produse, o să fie un preț mult mai bun. Este destul de aglomerat. Este duminică astăzi și mall-ul în care ne aflăm noi are 6 niveluri. Fiecare nivel este dedicat unei piețe anume, fie pentru bărbați, fie pentru femei și diferă destul de mult și stilurile. Trebuie să vedem, urcăm la etaj. Noi am mai fost în astfel de mall-uri, chiar și în mall-ul ăsta am fost de nenumărate ori, însă este pentru prima dată când vedem foarte multe spații comerciale închise. Prima dată m-am întrebat de ce nu găseam un răspuns, însă m-am gândit mai bine, se apropie noul an chinezesc și aici, când se apropie noul an chinezesc, este cam singura perioadă în care chinezii au libere pe o perioadă destul de lungă, mulți și au chiar și o lună. Este foarte important pentru ei, se întorc la familii, în orașele de unde vin sau pur și simplu pleacă în vacanțe. Și se pare că asta se reflectă și la Chipu Road, pentru că sunt foarte multe spații deja închise. Acum nu știu, peste o lună poate o să se redeschidă din nou, dar oamenii sunt plecați în vacanță. V-am spus că o să încercăm să înțelegem puțin diferența dintre România dinainte de 89 și China de astăzi. Asta nu înseamnă că facem o comparație directă, nu înseamnă că cunoaștem subiectele pe atât de bine. Pur și simplu noi încercăm să înțelegem mai bine ce înseamnă termenul ăsta, pentru că termenul ăsta, mai ales pentru un român care a trăit în comunism sau care știe despre comunism, are un impact foarte puternic. Dar comunismul nu înseamnă tot timpul același lucru. Chiar și în ziua de astăzi există, cred că, 5 țări comuniste. Cuba, China, Vietnam, Laos și Coreea de Nord. Trei dintre ele sunt foarte similare. China și Vietnamul și Laosul au politici foarte asemănătoare cu China, cumva replică regimul chinezesc. Iar Cuba și Coreea de Nord, bineînțeles, după cum foarte mult știm, sunt foarte, foarte diferite. Și la fel și comunismul din România a fost foarte diferit față de ce se întâmplă în China astăzi. Primul aspect despre care am aflat noi, chiar înainte să ajungem aici de la prietenii, ne spuneau că neapărat să mergeți într-o zonă economică specială, cum este Shanghaiul sau Shenzhenul, pentru că acolo este complet diferit față de restul Chinei. Probabil că așa este, noi nu știm sigur asta, pentru că noi am stat doar într-o zonă economică specială până acum, în Shanghai. Aceste zone economice speciale sunt niște experimente pe care Partidul Comunist le-a făcut. Crearea unor zone în care să implementeze politici economice diferite, mai relaxate și poate să subvenționeze anumite sectoare ale economiei. Eu am fost curios să citesc dacă companiile private din China pot exista doar în zonele economice speciale sau pot exista în toată China și am înțeles că pot exista în toată China. De aici e o diferență foarte clară față de comunism din România.
în comunismul din România nu cred că existau companii private și în niciun caz nu știu dacă existau investiții străine. În China există foarte multe investiții străine și foarte, foarte multe companii private și sistemul comunist chinezesc se concentrează foarte mult pe a crea infrastructură și pe a investi în infrastructură și tehnologie pentru a crea o bază pe care companiile private să crească, să se dezvolte și să inoveze. Magazinele și mărfurile se triază destul de tare, însă nu am găsit până acum un tipar. Fiecare mall are tipul lui de producător, dar calitatea diferă. Adică poți să găsești un stand unde să fie produse din cașmir și din lână și prețurile să fie puțin mai mari și lângă se vândă pijamale din poliester. Adică sunt mărfuri pentru toată lumea, dar nu sunt numai mărfuri de proastă calitate, sunt și mărfuri de foarte bună calitate, produse pe care nu le găsești în centrele comerciale, la branduri precum Zara, H&M, nu o să le vezi acolo. Și, nu știu, pe un plover de cașmir poți să plătești undeva la poate 200 de ioane, asta însemnând 120-130 de lei. 120 de lei. Un preț foarte, foarte bun. Lână la fel, produse din piele, genți din piele, pantofi din piele, dar o să găsești și variante foarte, foarte ieftine și affordable pentru toată lumea, pe care să și le permită oricine. Multă marfă și pe lângă asta sunt și în materie de design, produsele sunt foarte, foarte cool și urmăresc trendurile pieței de high street. Adică cam ce o să găsești în magazine de high street și în vest, ce se produce în vest, Inditex în Spania, spre exemplu, aici o să vezi că urmăresc aceleași trenduri, chiar aș putea spune peste. Da, sunt unele chestii care chiar sunt în puțin viitor, nu știu cum să zic, sunt da, înaintea. Da, da. Dar Chip Road e în special o piață pentru tineri. Nu știam. Așa am citit eu, acum nu știu dacă e chiar așa, dar și după haine, după cum arată, nu pare că depinde. E. Sunt anumite niveluri unde, da, de exemplu, acum. Eu când mi-am căutat geacă de bărbați, era un nivel unde erau foarte multe costume și geci mai de birou, așa, adică sunt... Găsești cam orice, deci chiar găsești cam orice. Noi nu am intrat în toate mall-urile, sunt vreo 2-3 unde tot venim să facem cumpărături, dar găsești aproape orice. Eu sunt curioasă pentru acum, toată marfa este de toamnă-iarnă, sunt curioasă când o să se schimbe sezonul, dacă aceiași producători, așa mi imaginez că o să, fiecare o să vină cu produsele lor, dar destinate sezonului curent. Ca să înțelegeți scara lucrurilor, noi suntem într-o zonă unde sunt mai multe mall-uri în aceeași intersecție, adică pe 2, 3, 4 străzi sunt cred că vreo 10 mall-uri în total. Pe lângă asta în Shanghai sunt o multitudine de alte mall-uri cu branduri cunoscute și alte astfel de locuri unde sunt magazine foarte mici. Ca să vezi doar partea asta unde suntem noi acum, la Chip Road, să vezi mall-urile de aici, nu știu dacă îți ajunge o săptămână, dacă vrei să vezi toate magazinele. Mall-ul în care suntem noi, cred că are 5 sau 6 niveluri și cred că are minim 100 de astfel de mici chioșcuri, aș putea să zic, pe nivel. Și nu au, așa cum știa Monica, nu au. Nu e genul ăla de mall unde te duci și sunt 20 de magazine și toți vând același lucru. Sunt și chestii de genul ăsta în Shanghai, anumite locuri turistice, unde toți vând anumite căști sau anumite boxe sau ceva Bluetooth pe care poate le caută turiștii și au toți aceiași marfă. Aici nu au sau replici, marfă. Pentru că sunt și ei se găsesc, și ei replici, se găsesc replici, dar sunt și locuri mult mai populare pentru turiști. Da. De obicei unde sunt stațiile de metrou, acolo sunt niște piețe. Da. Și acolo o să găsești anumite branduri replicate. Dar și aici se găsesc replici și sunt niște oameni pe stradă, pe lângă mall-uri, care te invită să te ducă la anumite magazine care nu știu dacă sunt atât de expuse, unde poate să-ți arate niște replici foarte bune. De multe ori, dacă găsești replici, multe dintre ele au scrisul greșit. Adică, cele expuse, cele da, care sunt de așa. North Face scrie altceva care seamănă, dar nu e același lucru. Dar găsești și haine pe care scrie sunt replicate fix cu brandurile corecte. Lucrul ăsta nu e legal în China, dar se practică, se pare, din ce am văzut. Și cum te invită? Te invită în engleză. Hello lady, hello, hello lady. You want a bag? You want a coat? Copy bag. Se practică, dar nu la nivelul la care toate magazinele au. 99% din magazine nu au absolut nimic replicat. Sunt pur și simplu produse fără multe dintre ele fără niciun brand sau cu branduri de care nu am auzit niciodată. Țin să precizez că noi filmăm un material, dar Monica între fiecare cadru mai găsește câte ceva pe care vrea să-l cumpere, dar nu poate să-l care.
Ia uite, râde de necaz omului. Uite ce mișto asta. Cum ziceam. Ne aflăm acum pe o pasarelă care face legătura între două astfel de mall-uri. O să schimbăm puțin peisajul ca să vă arătăm, să vă dați de fapt voi seama dacă este sau nu diferită marfa între ele. Și pe această pasarelă și aici se practică comerțul ambulant, numai că produsele sunt altele, fie se vând castane, fructe sau și mărfuri, training-uri, multe dintre ele contrafăcute. E o zonă cum nu am mai întâlnit până acum nicăieri, nici măcar în Turcia nu este comparabil. Totul este la alt nivel. Și e o zonă care chiar dacă este foarte vie și cel puțin pentru noi niște străini e... Mi se pare că e plin ochi de oameni și că e în continuă mișcare. Tot timpul se întâmplă ceva, tot timpul sunt oameni, tot timpul se cumpără, se vinde. Se pare că lucrurile nu mai stau la fel de bine ca în trecut. Există și o explicație pentru asta, însă haideți să intrăm mai întâi în mall, să vedeți despre ce este vorba și în acest mall și vă povestesc mai multe de acolo. Am intrat acum în mall și suntem la secțiunea de bărbați și mi se pare că la fel ca într-un centru comercial, oferta este variată. Adică o să găsești niște spații care arată mult mai bine și unde prețurile reflectă acest lucru și marfa arată mai bine, este mai calitativă, și spații comerciale unde marfa este mai de proastă calitate, iar prețurile sunt mai ieftine. Deci e, cumva oferta de piață este similară ca cea a unui mall, numai că sunt de 50 de ori, poate mai multe spații comerciale și produse, iară, mult mai variate. Unul dintre produsele de bază în China sunt aceste pijamale, în care practic ești ca într-un costum de astronaut. Noi când mergem cu liftul, când coborâm de la etajul 16, unde stăm noi până jos, vecinii noștri sunt îmbrăcați așa, se ia mâncarea de jos. Asta și pentru că în China încălzirea se face cu aerul condiționat și nu știu cât dau drumul la încălzire sau cât fac față aerele condiționate, mai ales când este foarte frig, așa că oamenii se îmbracă gros. Deci asta este produsul de bază pe care nu l-am mai întâlnit nicăieri în nicio altă țară a lumii, aceste pijamale super mega flaușate. Ceva între pijama și costum de schi. Da. Practic poți să te duci la schi în pijama. Vă povesteam despre replicile pe care le puteți găsi aici, pe care brandul uneori e scris corect și de foarte multe ori este scris greșit. Pe lângă asta există foarte multe haine, le-am văzut și pe la oameni pe la metrou, le-am văzut și pe aici uitându-ne la anumite geci sau bluze, care au mesaje în engleză. Mesajul e mult spus pentru că de multe ori sunt niște alcătuiri de cuvinte, care poate cuvintele alea sunt niște alcătuiri de litere în engleză care nu sunt chiar cuvinte. În orice caz, sunt foarte multe lucruri care par că ar fi în engleză, dar de fapt nu înseamnă nimic sau înseamnă parțial ceva și apoi sunt alte două cuvinte care nu au nicio legătură. Chestia asta se numește, am înțeles, Chinglish. E o engleză pe care unii chinezi o practică și multe dintre aceste mesaje sunt foarte amuzante și uneori chiar e plăcut să mai citești câte un astfel de mesaj pentru că îți destinde ziua. Aici pe o etichetă scrie Dream Nigel, care nu prea înseamnă nimic, Dream ar însemna vis și apoi Dream Nigel, iar aici scrie Heartless over Mindless. Over Mindless ar însemna ceva, Heartless nu prea înseamnă nimic. Since 1977. Cinde. Chinglish. Stai. Since înseamnă 5 de 1977. Just e bucase you just because you aren't making progress as fast as you think you should doesn't mean you aren't making progress, keep going. Asta e de la desface capul. English, English, dar vezi că se înțelege până la urmă. În timp ce unele magazine, așa cum v-am mai spus, au produse foarte ieftine, există și standuri cu produse foarte scumpe. Spre exemplu, aici sunt niște geci care sunt realizate cu... De fapt, au un guler de blană naturală și blana naturală știm cu toții, la fel ca și pielea și toate materialele naturale sunt mult mai scumpe decât cele sintetice. Și o astfel de geacă sau un pardesiu de lână într-un astfel de magazin poate să ajungă și undeva la, nu mai știu, am întrebat noi la un moment dat, și costa vreo 200-250 de euro, poate chiar 300 de euro. Și încă o chestie care face diferența, pe lângă producătorii chinezi, există și haine produse în Coreea. Și aici iară este o diferență pentru că și designul este diferit și asta contribuie la un preț ceva mai ridicat.
Piețele de îmbrăcăminte din China, care mai odinioară erau în plină expansiune, în ziua de astăzi se confruntă cu o scădere semnificativă a vânzărilor și această scădere se bazează pe apariția și popularitatea piețelor online, a e-commerce-ului și a tuturor acestor platforme care au luat naștere în perioada pandemiei. În timp ce realizam documentarea pentru acest vlog, am dat peste un articol realizat de cei de la South China Morning Post, care au scris despre acest fenomen și despre vânzările scăzute ale piețelor chinezești de îmbrăcăminte și nu numai. Totul în baza pandemiei care tocmai a trecut. Dacă înainte de pandemie aici la Chiku Road veneau aproape 100.000 de oameni, de cumpărători, în fiecare zi, acum lucrurile stau la polul opus, sunt din ce în ce mai puțin, chiar dacă pare atât de aglomerat. Se pare că în trecut era cu mult, mult mai aglomerat. Era inclus în articol și declarația unui vânzător cu o experiență de peste 50 de ani, care menționa că în timpul activității sale niciodată nu s-a confruntat cu o situație similară. Mai mult decât atât, în perioada pandemiei, acesta a încercat să se reprofileze și să urmeze trendurile pieței, deschizând un magazin online pe platforma Alibaba, care este foarte populară aici în China. Însă, fără succes, a fost nevoit să închidă atât magazinul fizic cât și magazinul online pe care îl deschisese, pentru că se pare că chiar dacă ești un vânzător cu experiență, însă activitatea ta a fost desfășurată fizic în totalitate, se pare că mediul online este altă mâncare de pește și că nu-ți garantează neapărat un succes faptul ca experiență. Oamenii se pare că se descurcă din ce în ce mai greu, aici mă refer la vânzători, și concurența cu care vine la pachet această piață online este greu de dus pentru astfel de magazine. Pe lângă asta, ar fi realizat aici la Chiku Road tot felul de proteste, ieșind în stradă și cerând să nu se mai ridice chiriile din ultima perioadă, pentru că probabil nu mai fac profit sau nu și le pot permite. Încă o dată, ceea ce vezi și ți se pare ca turist atunci când ajungi dintr-o țară, de cele mai multe ori nu are nicio legătură cu realitatea localnicilor. Asta vorbește și despre ce putem noi să înțelegem, cât de puțin putem noi să înțelegem ca ce am zis la începutul vlogului, că nu suntem nici turiști, nici localnici. Da. Și vedem și noi, așa, cu ochii liberi, cei pe aici, mai citim una alta. Și spune ceva și despre cum se numește materialul nostru, comunist sau consumerism. Într-un comunism pur, așa ca la carte, nu ar exista această competiție între comercianți. Și probabil că nici în România comunistă înainte de 89 nu exista lucruri de genul ăsta. E clar că sistemul din China este foarte diferit și că funcționează în ziua de astăzi combinând caracteristici ale capitalismului, ale comunismului. Și nouă ni se pare la prima vedere așa că chinezilor le place foarte mult să facă cumpărături, le place foarte mult să consume și cred că statistic clasa medie crește și puterea de cumpărare crește, sau cel puțin asta s-a întâmplat în ultimii ani, și cererea de produse, de îmbrăcăminte și de alte produse de genul ăsta de consum a crescut. Și ce vreau să zic este că e un sistem liber, cumva un sistem de piață tip capitalist în care lucrurile funcționează sau nu pentru diverse firme private, iar guvernul intervine la scară mare și poate să regleze anumite lucruri sau să creeze anumite direcții, să încurajeze anumite companii foarte mari. Încă o dată, noi facem referire doar la Shanghai, pentru că aici locuim, da, exact, și doar exact aici suntem puțin familiari și ne permitem să realizăm acest material, pentru că oricum nu suntem suficient de informați și oricât de tare ne-am informat, niciodată nu o să putem să redăm realitatea localnicilor. Și realitatea fiecăruia, pentru că aici, dacă întreb poate doi comercianți, unul are o poveste de succes și unul are o poveste care poate nu e de succes. Dar ce voiam să zic este că, deși China este condusă de un partid comunist, există aceste mici business-uri și chiar mari business-uri care funcționează privat într-un sistem liber, aș putea spune, de economie capitalistă, cred că pot să zic asta, nu pot să, așa pare la prima vedere. Acum, ca să înțelegeți și cum am dat noi peste Chiku Road, atunci când am venit în China,
instinctiv ne-am dus la mall-uri și ne-am cumpărat ce aveam nevoie de la mall-uri și de la magazine pe care le știam, cu care eram deja familiar. Numai că tot timpul ne-am întrebat, băi, dar toată producția asta, pentru că, acum să fim sinceri, din marfa care ajunge în România, imediat după 90 majoritatea era din Turcia, acum majoritatea probabil este din China. Așa că ne-am gândit, unde sunt toate mărfurile astea ieftine, unde e toată producția asta enormă despre care am auzit și nu dăm peste ea. Am început să căutăm puțin în online și am găsit acest loc. Atunci am zis, oh, bun, am ajuns în China. Și din momentul ăla, eu cel puțin am venit doar aici ca să-mi cumpăr haine, pentru că atunci când mergem într-un loc, îmi doresc foarte tare să experimentez cultura locală. Și apreciez mult mai mult o astfel de experiență unde intru în contact cu producătorii locali, unde văd că vin oamenii de rând și cumpără. Mi se pare că mă integrez mult mai bine și înțeleg mult mai mult despre cultura în care mă aflu, decât să mă duc la același Zara, unde merg și în Spania, de unde provine el, unde pe care îl găsesc și în București, pe care îl găsesc și la Londra și de unde am tot cumpărat în ultimii ani. La fel a fost cazul și în Turcia, pentru că vă spuneam în vloguri că noi cumpărăm haine din Moda. Ei, aceeași teorie o aplicăm și aici. Într-adevăr, simțim așa, nu știu, când ne cumpărăm haine, că negociezi, că mai vorbești puțină, mai citești puțină chineză, produsele sunt altele, parcă nu, dintr-o experiență de shopping care deja era uniform, așa, obișnuită. Intri online la Zara, le vezi, te duci în magazin, sunt aceleași, acelea sunt și în România. Se transforma într-o chestie super creativă, unde descoperi produse noi, vezi producători locali. Asta vreau să vă spun, de fapt. Nu știu dacă mă repet. Zic că dacă eu aș intra în pielea unui abonat de-al nostru, răutăcios, da, și aș da un comentariu, aș spune ce haine cumpărați voi de acolo, că eu pe Mircea dintr-o geacă și un plover nu l-am văzut să iasă de când ați ajuns în China. Da, da, geaca e cumpărată de aici. Fularul e cumpărat de aici. Geanta e cumpărată de aici. Restul care se repetă sunt aduse din România. În vlogul de astăzi, până acum, v-am prezentat niște mall-uri poate puțin mai vechi și cu niște magazine foarte mici la interior, poate nu ceea ce mulți dintre noi asociază cu cuvântul de mall, așa că am decis, înainte să încheiem și să mergem spre casă, să ne oprim la un mall oarecare, la noi în cartier, la 20 de minute de mers pe jos de noi, la un mall modern, ca să vă arătăm cum arată și un mall contemporan, cu branduri mai mari, cu magazine mai mari și... Nu am ales unul din centru, nu am ales unul dintre cele mai mari mall-uri din Shanghai, am ales special unul din cartierul nostru pentru a evidenția faptul că astfel de mall-uri nu se găsesc doar în centrul orașului, ci și în mai toate cartierele rezidențiale și uneori chiar sunt surprinzătoare. Se apropie noul an chinezesc și la fel ca în România, când se apropie Crăciunul, nu au ezitat să apară și decorațiunile specifice. Ei au decorat și de Crăciun. Crăciun pe care nu l-au serbat, dar în același spirit au decorat și anul nou chinezesc. Urmează anul dragonului. Patinoarul din fața mall-ului e plin. E foarte mișto că au niște mici săniuțe în formă de focă pe care poți să le folosești ca să-ți plimbi copilul să stea în fund sau dacă ești începător poți să te ții de ea să nu cazi. Mie îmi place să stau și să aștept să găsesc niște victime, așa să văd eu care o să cadă primul, să aștept să cadă, să mă uit la el. Grinch ești, mă, grinch! Am ajuns aici la mall și mi-am dat seama că am uitat să vă povestim niște tehnici de negociere care nu se mai aplică aici, se aplică la chipul ROMT. Noi am încercat mai multe și unele au funcționat, unele nu. Ce nu a funcționat a fost când ne-am dus direct chitiți la magazin, Monica voia să cumpere un fular și ne-am dus, am luat direct fularul și noi știam că nu plătim mai mult de 50 de yuan sau ceva de genul ăsta și începeau de undeva de la 150 și nu au lăsat mai mult de 50 de yuan, voiau să vândă cam cu 100 și n-am avut nicio șansă să negociem mai mult. Eu cred că ne-au mirosit că eram porniți să cumpărăm acel fular și n-au vrut să lase pentru că știau că ne-l dorim, dar totuși nu l-am mai cumpărat, am mers mai departe.
Și altă dată s-a întâmplat să mergem la niște magazine și să nu ne arătăm foarte interesați de lucruri, să părem mai mult că pierdem vremea pe acolo și că ne uităm și așa mai departe. Și un produs de 200 de ioani pe care nu voiam neapărat să-l cumpăr și cred că s-a văzut asta. O baterie externă pentru telefon. O baterie telefon. Externă au vrut la un moment dat să mi-l lase cu 30 de ioani sau ceva de genul ăsta. Deci omul ăla tot negocia singur, eu nu ziceam absolut nimic, eram super relaxat și el tot lăsa din preț. Cred că dacă te văd că vrei cu adevărat să cumperi ceva, nu o să-ți lase atât de mult, dar dacă se gândesc că s-ar putea să vândă ceva și unuia care poate n-ar cumpăra, s-ar putea să lase mai mult din preț. Asta e o tehnică de negociere care funcționează, trebuie să te prefaci că nu prea vrei de fapt să cumperi. Astea sunt tehnicile de bun simț. Eu mai am o tehnică, fularul de la Mircea, sau ce are Mircea la gât, e ca o eșarpă, ca un guler. A vrut să-l cumpere și nu știu cât, 70 de ioan, 80 de ioan. Și eu țin aminte că l-am cumpărat din Istanbul, exact la fel, a avut cu 1,50 lei. Tehnica Monicăi de negociere se numește stilul smuls înfuriat. Adică mai avea puțin și să lua la bătaie cu muzătoare. Când ea îți spune exact cât vrei, tu îi spui cât, atât nu. Și te faci că pleci. În momentul în care te faci că pleci, dar te faci că pleci așa cu pasul apăsat. Da, bine, și te-ai făcut să că pleci de vreo 4 ori. Până la urmă l-am luat la prețul dorit. Da, voia să ceară vreo 60 de lei pe chestia asta și până la urmă am plătit vreo 10 lei, 15 lei sau ceva de genul. Da, da. Dacă ar fi așa să facem o analiză, mi se pare că mall-urile la ei sunt foarte, foarte întortocheate. Și, spre exemplu, am căutat pe internet un magazin, știam că există într-un mall, m-am dus acolo și mi-a fost imposibil să găsesc magazinul, am plecat dezamăgită. Google Maps nu este atât de complex cum este în Europa sau în România și nu găsești informații legate de etaj, de poziția magazinului și poți să vii și pur și simplu să fii copleșit de mărimea unui astfel de mall și să pleci cu cum ai venit, adică cu mâinile goale. Într-un mall de genul ăsta se pot găsi foarte multe branduri internaționale și foarte multe branduri chineze și foarte multe restaurante cu mâncare vestică. În general, la ei, mall-urile față de ce am văzut prin Europa sunt foarte mari și foarte complexe din punct de vedere al circulației și al cum te poți deplasa prin mall dintr-o parte în alta, poate să fie de multe ori foarte alambicat, foarte complex și foarte interesant. Acesta a fost vlogul de astăzi. Sperăm, ca de obicei, că v-a plăcut și v-ați simțit bine alături de noi. Concluziile am vrea să le trageți voi și să vă formați singuri o opinie în baza ceea ce ați văzut. Noi am încercat doar să ne exprimăm propriile trăiri aici în Shanghai și să încercăm să vă arătăm realitatea pe care, puțin din realitatea pe care noi o trăim ca localnici provizorii, putem spune, da, într-un fel. Și nu putem să spunem că am spus noi ce înseamnă comunismul în China sau lucruri de genul ăsta, pentru că e clar că nu le înțelegem și nu tragem concluzii concrete asupra ceea ce se întâmplă, doar cumva zgâriem suprafața lucrurilor pe care le vedem. Da, da. Și oricât de ciudat poate părea, noi de multe ori în locurile unde mergem alegem să nu ne informăm atât de tare, să nu citim atât de mult presa înainte, pentru că asta de multe ori îți poate, te și poate ajuta, desigur, informația te ajută, dar îți și poate altera realitatea și opinia, știi? Să nu îți formeze și ce opinie. Citești. Clar că exact. Sunt peste tot lucruri pozitive și negative și contează pe ce vrei să te concentrezi. Da. Da. Sperăm că a fost interesant în primul rând și că a văzut niște magazine interesante, niște mall-uri interesante, un mod de a face comerț interesant, da. Și la o altă scară. Pentru noi e interesant și nu știm cât de mult se vede pe cameră, ce vă spuneam, cât de multe sunt, cât de multe mall-uri sunt, cât de multe magazine sunt acolo la Chipu Road. Lucrurile astea sunt greu de arătat într-un vlog, dar sperăm că a reușit să surprindem cât de bine locul. Da. Da. Cam atât. Sperăm că v-a plăcut vlogul și nu uitați. Da. Like, dacă v-a plăcut, like, subscribe. Dacă v-a plăcut, cel masiv. Și noi ne vedem data viitoare cu un nou ordinar extraordinar. Multă material. Sănătate la toată lumea. La revedere. Am făcut praf în chiar. Și vorbești și tu? Adi. Vorbește mai mult puțin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burun. Chiar și în comentarii, fix la cuvântul comunism sau la regimul comunist din China, de când am venit. Și ne-am propus să încercăm să înțelegem... Stai că domnul vine cu noi la vlog. Oie!
Yes. Nihao. Nihao. Domnul este nou asociat al Vogului Ordinar Extraordinar. De la domnul meu notiv, smene, mai demult. Chiar că... Cred că te știe după izmană. Am și acum bluza de furt, trebuie seara ca Mogaur. După cum ați văzut și în titlul, în vlogul de astăzi ne-am propus să... Hai, mai zis o dată. După cum ați văzut și în titlul... Mai corect asta? Și mai zic condusă de un partid comunist, nu regim comunist. Când ai zis regim. Zic, cum ați văzut și în titlul, nu după cum ați văzut și în titlul. Acesta este ultimul vlog în care apare Mircica, pentru că va avea parte de o mână ruptă. Haide, și o să fie în... Pe noi ne-a frapat când am ajuns aici și mai ales... M-am pierdut puțin. Care aveai treabă să mă corectezi pe mine, în loc să repeți în capul tău ideile care ai tu ca să le zici. Hai, mai zădă. Chiar de zâmbit am zâmbit mine la cameră, m-am uitat în cameră și când a venit timpul să vorbesc... Pars. Nu stă rău. Nu-mi stă rău sau îmi stă bine? E o mare diferență. Nu, că sigur o să fie multe comentarii, că ce cu pălăria aia, bă, frate, în cap, de unde ai luat-o pe asta? Eu asta numesc cool. Unii s-ar putea să numească prost gust. Îți place defesul meu? Un fes ar trebui să fesul meu nu e de la Cipul Rău. Se vede. Fesul meu este original. Adică se vede după formă că e original. Mă refer în termeni artistici. Sau e cam mare. Un Colorado ăsta, Andrei. Da, reclamă. Dar mi se pare... Ție șapca să ai când mergem în Colorado. E cam mare aici, nu? Mergem la Andrei în Colorado. Păi, te întreb ceva, nu mă mai filma. E super. E cam mare? Da, e puțin cam mare, da. Oca! E mare. Poți te muți în ea. Și mie și urighile așa, uite puțin. Da, da. Hai, salut. E și cozorocul e cam mare. Și e mai mare într-o parte decât în cealaltă. Pușcă să învăță de mari. Tai culă. Cu găgea, ia. Nigă ea. De o oră jumate, două, intră live pentru prima dată în viață. Am emoții, ca la grădiniță. Mie e prima zi de școală mea că sunt dinte. Sper să nu cadă și azi. Hai. Maybe my soul may die. I don't know. Maybe I don't have a soul. Hai să mâncăm mâncărică.